How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of 1 to 10, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real times. Talk about the real climb, passionate in real rhymes. Steal time back from my 9 to 5, taking back my fucking life. I just wanna feel alive. And I'm the one to get it, bro. I swear to God, I did it, bro. So don't just let me get it. Yeah, let's go. I'm gonna get it, yeah, I'm the one to get it, bro. I swear to God, I'll get it, bro. Hey, I ain't never giving up. Said I never give up. Fake it till I make it. Motherfucking take it back from these haters. Playing tracks for the traitors. Got the passion in depth when it happens. Factions take actions. Drafting their captains. It's happening. I'm raising my status. Facing the madness. I'm out gaining traction. Avoid the distractions. I'm snapping. No captions. Attracting reactions. Adapting. Attacking. Commanding the masses. I'm practicing habits. I don't fucking ask it. I just fucking grab it. I am never static. Massively active. Expanding. Backslid. Planning to have it. So I will go capture it. And I'ma stay after it. I'm gonna fucking master it. Put them on blasted. They will never last. Don't be so dramatic. Not my demographic. This shit is demographic. Hai, salut băieți și bine v-am găsit la un nou live aici. E bine, fraților, de data asta suntem destul de ghinioniști, deoarece a apărut și noul Battle Pass. Dar normal că la Sebi orice e posibil și cardul nu merge. Să-l cumpărăm și noi. Și așa că va trebui să aștept 2 zile, adică seara asta și încă o seară, pentru a primi diamantele de la Rebate Card. Ok, nu-i nimic. Când o să revină cardul, o să cumpărăm tot Battle Pass-ul până la 250 de badge-uri. Adică când dau să cumpăr îmi zice acolo că nu știu ce cardul, nu știu, nu mai țin minte. Dar e ok. Părerea mea e un Battle Pass destul de ok, adică premii, bine, l-aș cumpăra mult pentru backpack-ul ăsta, sincer. Skin-ul ăsta merită, deci merită. Bundle-ul ăsta e un bundle ieftin și nici nu are calitate, nu-mi place. Asta pare fain, merge cu banner de heroic, why not? Și mai rest, deci nimic, frate, chiar nu-mi place nimic de aici. Pentru emote, da, pentru emote, bounty token-uri și... Hai să zicem că ăsta apare mai ok, un backpack. Adică nici nu știu dacă s-ar merita să-l cumpăr direct pe tot, adică să cumpăr 250 de badge-uri. Nu știu dacă merită, nu prea îmi place, așa că nu prea o să mă omor cu el. În fine, premii destul de interesante. Bine că îmi dai invite acum. Salut, Ronaldo. Bebelare deja. Nu-mi donezi bebe și mie 2 euro să-mi iau și o Battle Pass-ul, ești nebun. Salut Cătălin, salut băieții, bun venit pe live, salut Sebi. Bun fraților, înainte de a trece la meciuri cu abonații, vreau să vă spun că aveți numele meu de pe Streamcraft în descriere. Nu uitați să-mi dați follow și acolo, pentru că nu știu dacă știți, dar aseară am jucat round cu abonații acolo și au fost și meciuri destul de ok. Sincer să spun, și nu au fost și niște ce player, adică Ștefan Filip, tocmai s-a abonat, mersi mult Ștefan. Și
cum v-am zis, nu au fost meciuri rele, fraților, au player de gol, adică v-am spus că nu mă interesează ce rank aveți. După live-ul ăsta pe YouTube, o să ne ducem pe StreamCraft, acolo jucăm rank cu abonații și aveți mult mai multe șanse de a intra acolo, pentru că nu e atât de multă lume. Hei, lasă, bebe, nu mai îndone și gata. Bun, fraților, deci, verificați descrierea, aveți un grup de Facebook acolo, aveți și server de Discord, ca să jucăm acum pe live-ul ăsta. Trebuie să fiți pe server de Discord și să așteptați linkul pe camera de Free Fire. Easy, easy, easy. Și mai sus aveți numele meu de pe StreamCraft și codul pentru a primi niște bănuți. Ok? Red Dragon, tocmai s-a abonat, mersi mult, apreciez. Da chiar, bebe, am uitat. Chiar am uitat. Bun, fraților, mai am ceva pentru voi. Unde sunt crates? Avem din nou 10 cutii aici. Bun, nu mai e ca aseară. Bine, aseară am avut 50 de cutii, a meritat. Suntem 110 persoane pe live. Haideți să strângem și noi... nu știu, câte like-uri să strângem. Avem 39 de like-uri, fraților. Haideți să strângem 60 de like-uri. Dacă strângem 60 de like-uri, deschidem cutiile astea și... cine știe? Poate luăm ceva permanent? Adică e o șansă, de ce nu? Adică să fim pozitivi. Salut! Ce spuneți, fraților? Facem și noi 60 de like-uri? Haideți să deschidem cutiile astea rapid, rapid, rapid. Bun. Avem 61 de like-uri, fraților. Vă mulțumesc super, super mult. Ce spuneți? Luăm ceva permanent sau nu? Salut, salut, Denis. Da, mi-au elit pe ăsta. Bun, fraților. Hai să vedem. Fața, las. Nu pică fața. Ok, hai, fraților, să vedem. Doamne ajută, 24 de ore. 24 de ore. 24. Hai, mă, că ăsta e, uite, 24. Bă, ăștia-s făcute, mă. 24. Uite, frate, cum să nu mor? 3 zile, ok, apreciez. 24 de ore, bă, ăștia-s făcute, mă, jur. 3 zile, căman. Și cam atât. Bun, deci, ca de obicei avem ghinion. Oricum, fraților, în fiecare live o să încerc să fac rost de 50 de cutii, le deschidem mereu, deci chiar și mai multe, dar încă nu știu. Până nu a dat drumul la meciuri cu abonații, vreau să vă arăt pe StreamCraft o chestie. Până mulți poate nu știți să-l utilizați și... Bun, frate, dacă v-ați luat StreamCraft și vreți să-mi dați un follow, vă ceți aici sus, aveți o lupă, căutați Sebastian Badea underline 12 și îmi dați un follow. Iar ca să folosiți codul pentru a primi 25 de bănuți, vă duceți la me, la invitation și aici voi trebuie să băgați un cod, ok? Deci băgați un cod și primiți niște bănuți, iar cu bănuții puteți să donați pe live-uri sau unde vreți voi. M-ar ajuta mult și apreciez. Deja avem 105 follow, vedeți că am făcut aseară 2 live-uri, că nu știu ce a avut StreamCraft-ul. Am făcut unul de 46 de minute și tot așa unul de 47 de minute. Meciuri cu abonații. În fine, dați-mi acolo și un follow, pentru că chiar nu o să vă pară rău. Nu mă interesează ce rank aveți, jucăm cu toți. Ok, fraților, hai să dăm și noi primul meci. Da, nu uitați, dacă se mai întrerupe live-ul, dați un refresh din cauza netului, deci... Na. O să dau acum invitația pe Discord, deci... Trimite-mi camera de Free Fire, nu general, sorry. Free Fire. Și acum vă aștept, băieți. Hai să vedem cine intră, cine nu intră. Mie de ce nu răspuns? Păi scrieți de multe, dacă nu vă răspund, fraților, scrieți de mai multe ori, pentru că... Na, nu prea am timp să citesc chat-ul. Ok, mai am un loc în clan, deci... Mai am un loc în clan, deci dacă vreți... Ok, ia să vedem ce au mai plecat aici băieții. Diamond 2...
Bun, ca să nu fiu rău, să le dau X la toate și cine aplică, adică cine vrea în clan, o să dăm random, adică vedem, alegem cu ochii închiși. Te rog, rostește-mi numele Denis Irimia, ok, sorry. Deci mai avem un loc în clan. Băieții deja s-au pus bine pe Battle Pass, dar o să mă pun și bine când o să-l cumpăr direct. Bun, hai fraților, să vedem ori buia, ori sal. Dacă aveți level 50 puteți aplica la clan, dacă nu vă accept, minim level 50. GG Gaming nu știu, vorbim mai târziu pe Discord și rezolvăm. Edi, am uitat să-ți dau moderator, sorry. Hai mă, pe bune, ia uite-i pe ăștia. Dacă se mai trebuie pe live-ul, fraților, nu uitați, dați acolo un refresh din cauza netului. Mă, frumos ești. Cu du recorder fac live. Salut X-Men, bun venit pe live, frate. Numele la clan e mai complicat, o să-ți lase Edi un ID acolo, Edi. Lasă-i tu ID-ul de la clan dacă l-ai. Hai să vedem, fraților. Mergem și noi un pic. Salut, salut, Scorpion. Pe Streamcraft, fraților, să jucăm cu toții. Deci dacă vreți să jucăm într-adevăr, adică dați-mi un follow pe Streamcraft. Nu știu cât o să țină live-ul aici, cred că 2 ore. Să facem 2 ore aici, 2 ore pe Streamcraft. Ia-ți deci, mamă, ce e aici, come on. Salut, salut băieți! Eu a venit Alexul, doamne ajută Alexul, chiar avem nevoie de tine că trebuie să mă concentrez la meci și... Na. Aaaa, că mă, nu mai am gloanțe. Ia mă, tu vrei timp? Că ce căpoi dădeam după. Hai mă, trage în el, frate, pe bune, că iau eu armă de aici și trag în el. Ok, fraților, știu că... Ah, ok. Deci ăsta, dacă mă crede sau nu, ăsta e primul meci pe ziua de azi, deci... Mă simt așa mai ruginit, am venit și de afară, că am și mâna înghețată. Tu degeaba ai shotgun, frate, degeaba ai shotgun, că îți dau cap și cu orice, adică îți dau cap cu orice barbă. Ce crezi că dacă aveai shotgun era șmecher, a? Da, așa meriți. Îmi pare rău, chat, imediat să-l citim. Adică, hai să vedem ce am mai spus, băieți. Salut, salut, Cristian Gaming, ai pierdut? Nu ai pierdut multe, ok, ai venit la timp de data asta. Salut, Antonio, salut, Teddy. Salut, salut, băieții. Bun, las că se ocupă Alexul. La mulți ani, România. Da, eu schinez, îmi pare rău. N-ar trebui să glumesc cu ăștia. Nu știu că ține live-ul pe YouTube, îl țin 2 ore. Pe ziua mea astăzi, la mulți ani, Ninja.
Uite mă că i-a făcut pe toți, ești nebun și i-a dat revive Alex, da. Am crezut că murim. Avem mai skin-ul, Blanau, ești nebun. Sper să nu mai facă netostafițe. Hai la o felie de tortă. Acum vin după live. Zia tuturor. Dacă apuci poți să joci cu mine ce viitor. Numai stai acolo pe Discord. Pândește. Oricum nu avem delay, deci am zis așa, mai bine să fie calitatea puțin mai scăzută la live, dar să vorbim în timp real, adică mie așa îmi place, nu-mi place să vă răspund după un minut, ok? Salut, Schoolboy, bun venit pe live! Bun, fraților, nu uitați dacă vreți să jucăm, aveți în descriere link de la serverul de Discord, dați acolo un join și pe camera de Free Fire o să vină link. De aceea suntem decât 3, come on. Bună, PC. Ia, gata, că tu nu meriți să trăiești. Mamă, nu mai e numele meu cu roșu, come on. Nu e nimic, King Sebi, numai unul, frate. Hello, PC. Come on, eram atent la voi, nu trage, tigaie minune, please. Ok, îmi bag un medkit și te ajut. Nenorociților. Puteți să vă dați și medkit în același timp, fraților, să știți. E utilă chestia asta, pentru că, na, te bați. Mama, nu mai e King Sebi la cu roșu, fai. Ce ne facem, fraților? Ok, cred că și tu ai nevoie de medkituri. 104... cine a mai dat drop? Ok. N-are rost să jucăm cu două snipere, bine, chiar dacă Dragunovul nu e sau unii nu-l consideră, dar n-are rost. Pot intra în clantul dacă level 40 nu poți intra, nu, deci nu mă interesează rankul, poți să fii și silver, frate, dar să ai level 50 să fii activ, să-ți faci punctele. Da, dați-mi stream snipe, că eu nu. N-am nicio treabă. Salut Dark, salut Alex, bun venit pe live, băieții. Salut Marin Mano. 137 de persoane pe live, fraților, vă mulțumesc super mult. Nu uitați să distrugeți butonul ăla de like, că mă și bâlbâi, de ce nu? Ok, aici e drop. Stai mă că băiatul are nevoie de medkit. Ia. Așa. Împărțim și noi ca frații, că așa e frumos. Hai cu like-urile, hai cu 3K abonați, păi mai întâi hai să... cum jucăm fraților, lansator AVM sau... Hai să jucăm așa, nu-i bine, dar come on. Știu că nu-i bine ceea ce fac, dar... Hai că ne descurcăm. Eu sunt heroic și am level 46 în parul, dacă n-ai level 50 poți să fii și global, crede-mă, nu fac diferențe între voi. Ai pistolul ăla blan? Da. Stai blană. Păi dacă facem cât mai rapid 2K, o să avem ori 7 câștigători la giveaway, fraților, ori 5 câștigători. Depinde, mai mă gândesc încă. Și nu știu ce o să dau la giveaway, momentan. Nu știu, încă nu m-am gândit pentru că mai avem până la 2K.
Fiindcă suntem 1827. Haideți, fraților, un share acolo. M-ar ajuta și pe mine super mult. Dați un share la prietenii voștri. Nu uitați de butonul de like. Rupeți-l în 2, în 3, cum îi rupem pe ăștia aici pe joc, ești nebun. Distrugeți, să nu mai existe butoi, doar, să nu mai existe butoi de like. Mai văd cine poți intra, aplică și... Salut, Alexandru! Salut, Cristo Gamer! Păi nu trimitem diamante, trimitem cadouri. Și o să fie gifturi cum? O să fie gifturi în valoare mare, adică nu are să dau gift în valoare de 300, ok? Da, mai e până atunci, fraților. Mai avem până la 2K. Hei, Scorpion! Da, citești chat-ul, îmi pare rău, dar mai zi aici, că după dacă sunt atent și la voi, sunt atent și la joc, mor dintr-o greșeală și după veniți repede cu hate-ul voi ăștia, că nu vreau să dau nume, dar veniți cu hate-ul, mamă, ăla-i slab, nu știu, și mai bine, mai moale cu chat-ul și mai atent pe joc. Uite, acum cum merg, sunt atent la voi. Joci cu unii, joci cu toții. N-am primit notificare, noroc că te-am căutat pe vest. Păi unde mi-au plecat moderatorii? Come on, Alexu. Salut, David. Ce am pierdut? Păi, nu ai pierdut, ăsta e primul meci. Deci, nu ai pierdut nimic. Da, păi, se le blochează. Ce, mă, ce vrei tu să-mi dai? Ok. Unde-s playerii, fraților? Cum am scris numele pe... E un site, e... Fancy Text Generator. Eu ăla l-am folosit. Asta e Andrei Gaming, nu fac timp. Scrie site-ul în chat. FANCY Text Generator. Ce-i greu? Moderator se ia pe 5 euro, fraților, sau activitate. Nu pot să vină, adică vine unul străin și vrea moderator și eu să-i dau moderator. Nu pot să fac chestia asta, pentru că după și voi vreți moderator. De ce ai distrus drona? Ai mai rezolvat cu ea de la... Da, am rezolvat cu ea de la turneu. Vai, de mult chestia, e ok. Bună, Sebi, Denis, mai m-a salutat de câteva ori, deci bună. Bossule, hai cu 2K, păi hai fraților, m-ar ajuta acolo un share, dacă ai dat și tu un share, ar vedea, na, 2-3 prieteni de-ai tăi. Ok. Nu mai puțin, fraților, hai să-i spargem pe ăștia, două. Cum sparge și voi butonașul ăla de like. Ok, dude, ăla e sus. Vreau să dau o grenadă. Holy! Sorry, guys. I'm so sorry. Ok, luăm medkituri. Și vesta asta de 4, come on. Ok, luăm glue wall-uri. Unde e silencer? O 137 de oameni pe live și 118 like-uri. Vă mulțumesc mult, fraților. Apreciez. Cum e muzica? Cine îmi spune și mie? O dă mai tare, mai
Încet, o lăsăm așa. Salut, salut, Elvira! Gigi. Am ținut engleză pe la colțul gurii. Asta e. Ne ștergem, știi? Dacă îmi dai un șervețel, mă șterg. Dacă nu, o să continui. Ok, fraților, ia să vedem aici cum avem player. Încă 2. Nu, încă 3, sorry. E perfect, e Blanao. Dacă îți dăm 3 euro, dai masca de Reaper. Vedem. Dar decât să ții masca aia, mai bine dai de 3 euro și ți-ai luat ceva la mine. Oh, fraților, ce facem? Ce facem? Hai, mă, come on, nu mă pot decide. Ce luăm? Ce luăm? Ce luăm? Ce luăm? Ce luăm? Come on, ce luăm? Nu știu, fraților, ce să facem? Ce luăm? Avem groză, dar îmi place lansatorul. Hai, mă, ia-tu groză, ia-tu groză. Nu pot, nu pot, îmi place și avem un lansator, e viața mea aici. Nu. Bun, nu mai puțin chat. Să-i omorâm pe ăștia 3. Și nu, probabil e squad. Da? Deci e squad, îi omorâm frumos și... Ar fi culmea să fie... Hai că am înțeles. Comando de... Ce țeapă îmi dai. E primul meci, deci nu dați cu hate-ul, că e primul meci, am mâinile înghețate, come on. De ce te-ai dat jos, bă? RIP. Denis, ok, am înțeles, deci nu mai nevoie să spamezi cu bună. Nu mă spamă, frate, e ok. Adică îți văd comentariul, dar dacă o să încep să pod, mă, salut. Unde e asta ultimul, fraților? Dacă e pe Factory. Nu e? Hai, mă, come on, unde ești? Really? Ia uite-l, mă, ia uite-l, tati. Hai, pa. Poți spune că a luat un cap. Păi da, normal, scul, băi. Hai cu buia. Și te pun la story cu am de la tine. Bine, Andrei? Denis, am înțeles, rostești numele, ok. Nu ai cumpărat Battle Pass-ul, momentan nu l-am cumpărat. Oh, stea din prima, fraților, let's go. Era și da. Ok. Facem misiune aici, ești nebun. Bun, dar oricum, fraților, nu e nicio problemă. De pe contul, ok, e Andrei David, am înțeles. Sebi, da, David, am înțeles. Ce, spune-mi. Ia să vedem ce-au mai spus băieții. Da, jucăm cu abonații, groza mea de AVM. Iulie Ro, Sebi, mersi că am văzut mesajele. Hai cu G, nu găsesc site-ul. Faci promo, pentru promo 3 euro. Frate, după ce mi-am făcut cont, las Free Fire-ul pe bară. Da, lași în bară și genul o să dau link acolo. Și tot dai pe link și o să intri automat la squad.
Nu, fraților, deci m-ați că n-am Battle Pass-ul, păi nu l-am. Luăm 120 de diamante în seara asta, adică jumătate de oră, nu? Da, jumătate de oră, ok. Iar mâine seară, dacă am timp, o să facem un live unde îl cumpărăm direct pe live, adică nu știu sigur. Dar oricum, mai avem, adică avem 207 pe ăsta de o lună și 91 de zile pe... Ok, și dacă vreau să cumpăr diamante, come on. Logic, mă dă direct pe Orange că nu vrea. Da, indisponibil, am înțeles. Nu nimic, fraților. Hai să dăm și al doilea meci. Să mor tu, că ăsta e bannerul de la... Du-te, bă, de aici. Ia uite ce fain e. Merită, oarecum merită. Hai, fraților, să dăm și noi al doilea meci. Am trimis pe camera de Free Fire. După meciul ăsta vă arăt cum să... ce și cum. Am dat azi de 1 cu 750 de badge-uri. Știu. Dacă vrei să mai joci, trebuie să mai aștepți un meci. Dacă mie vrea să joace, joacă mie. Da, joacă, de ce nu? Epic Man, nu-ți fac promo. Solider Gaming tocmai s-a abonat. Mersi mult, Solider, sper să te simți super bine aici. Hai, fraților. Acum am terminat și eu live. Ok, nice. Nu-mi interesează. ID-ul, bebe, ți-l laudă pe ăsta, așa. Mersi mult, Alex, apreciez. Solider Gaming, degeaba dai tu mesaje, te abonezi, nu știu și nu știu cum, frate, pentru că nu te abonezi la cineva și apoi vii pe live-ul lui și îi cer promovare sau rogi să se aboneze, pentru că nu o să se aboneze, frate. Dacă e un content ok, poate. Bun, frate, dacă luăm edit pe-sul, o să avem toate emote-urile. Holy. Când termin live-ul, păi... nu știu, stai să vedem. Darius Mobile, trebuie să abona, mersi mult, Darius. Deja avem o jumătate de oră, fraților. Suntem 172 de persoane pe like, yay! Vă mulțumesc super mult. Nu uitați să distrugeți butonul ăla de like. HD Cheese, ok, vină tu pe Streamcraft și discutăm acolo. Băieții deja știu unde mergem. Ce părere de Lulbox? Lulbox e o prostie unde ții bani, da? Deci dacă vrei să-ți pierzi ușor contul de Free Fire, încearcă Lulubox, da? Eu sincer am auzit de la un prieten, tapar șmecher. Rămâi Alex pe live și te convingi mai bine, știi? King Sebi, da, jucăm cu abonații. MS Legends, frate, pe mine, dacă te apuci de YouTube trebuie să ai ceva cunoștințe, ok? Dar și mă, stai. Come on, i-am dat 100. Dode, nu fugi. Vreau să-i dau un scop. Uite ce fuge mișa asta. Un hit îi mai trebuie. N-am armă.
Ce să fac, mă, cu carul ăsta, că n-am nici vestă, ăia au... Bă, știi ce? Nu-mi pasă, frate. Hai să ajutăm pe băieți. Ori murim, ori trăim, frate. Comando de dai finish. Ah, GG, shotgun. Ok, nice. Hai să luptăm și noi ceva aici, fraților, că nu avem deloc loot. Sus e un boschetar. E bine că... Hai, bitch! Faci promo, nu fac promo, pentru promo 3 euro. Lasă muzica așa, sau... Sibiru are Lulubox și ce că e legit până în pot, frate. Eu am vorbit cu prietenii mei, adică știți și voi cine este ea, prietenii mei, și eu nu am cunoștințe acolo și nu e legit. Ca să înțelegeți. Nu e legit chestia. Pentru că tu automat la aplicația aia, frate, e o aplicație gen ca, hai să nu zic Lucky Patcher, că e demodată aplicația aia. Gen, tu când intri pe aplicație îți activezi un mod pentru jocul ăla, da? Și îți activezi acolo free skins, ok? Și asta nu e legit. Chiar dacă nu le vede nimeni și le vezi decât tu, da? Dar nu e legit pentru că îți activezi un mod și asta înseamnă clar că, na, adică gen modificarea jocului, come on. Pe înțelesul vostru. Ia să vedem ce mai zic abonații. Da, Lulubox e legit să ții bani. Îmi dai cu sapa în cap, o? Salut, Măreșan Vlad. Hai să zis băieții că am fost prea multă. Salut, Ornitoring, salut, Clash cu Costi, Clash cu Costi. Da, poți juca și tu. Intră pe serverul de Discord, vezi că ai link în descriere și așteaptă pe camera de Free Fire. Nu s-a încărcat, ok. Băieții se bat. Ștefan Costel, tocmai s-a abonat. Mersi mult, Ștefan. Țeapă, fraiere. Asta n-ar trebui să scape. Într-o casă aici. Nu avea unde să fugă. Bine cum mă teleportez. Hai, frate, pe bune, unde te-ai dus? Ia uite ce fulge în jos, nabo. Să mor tu că n-am luat kill-ul ăsta. Du-te, mă, deci, băi, mor, bă, băi. Când trag în el și las în 20 HP și vine altul și mai dă un glonț. Mergem direct la draw, fraților. Nu uitați de Streamcraft. După acest live, fraților, ne mutăm pe Streamcraft unde jucăm rank cu abonații și încă o dată vă repet, nu-mi pasă ce rank aveți. Dacă sunteți Diamond 4, aproape de Heroic, aveți o șansă de a urca Heroic.
Deci nu ratați. Nu-i mare scofală, Sebastian Badea underline 12 mă găsiți. Pe Streamcraft aveți și un cod să-l folosiți pentru bănuți. Bă, sincer, hai să jucăm Dragonul, că n-am nici scop și parcă mi-e sila așa să joc fără scop. Bun, perfect, Ninja, când se termină sezonul pe 5. Singurul mod de pe live e botul, nu e botul, probabil au și moderatorii mei treabă, dar înțeleg, nu le spun eu să vină pe toate live-urile, da, e ok. Lasă, Edică, hai tu cât mai curând. Ok, mi s-a încărcat drop-ul. Vreau să-l dau aici să cadă la vale. Ok, și rămânem aici. Știu că mi-a făcut și s-ar putea să-mi iau, dar... Salut, Robert. Dar pe mine nu mă vezi, mă, cum să nu te văd doci? Ha, pe bune, frate. Ești boss. Ha, mersi mult. Bun, facem așa ca să nu ne luăm cap, ok? Ca să jucăm, fraților, trebuie să aveți Discord-ul instalat, să fiți pe serverul Discord, link în descriere. Și mai avem un drop, ok? Sper că avem bonus, știi? La un airdrop avem bonus și un drop. Mersi mult pentru abonare, Wolfie. Hai mă, pe bune, băi, cum să te pun în ochi în piatra aia? Nici nu i-a sărit roata în sus de od. Făgă-mă tă cu masterul tău și cu jocul tău, cu toată prostia asta. Care cel mai... Uite! Are cel mai idiot mecanism posibil. Rep. Hacker, nu e hacker, e mecanismul prost, frate, e mecanismul lor prost. Mulți poate nu observați, dar sunt sătul de câte bug-uri infecte sunt în jocul ăsta. ...195 de persoane pe live, fraților. Mulțumesc super mult. Ok, avem 158 de like-uri. Super nice. Ce alegem, fraților? Hai să vedem. Ce alegem? Salut, Lucian. Nu știu, nu vreau să aleg. Nu joc PUBG, că nu-mi place. Joc de până 6 aici, fraților. Nu știu ce să alegem, 3, 2, stânga. Stânga, joci de pe terra, alt. No hate, no name, mersi mult pentru abonare, sper să simți super bine. Mijloc 2. Ok, hai să vedem, fraților, 2. Come on, hai mai alege una, fraților, mai alege una. Hai să mai alege una. Continuați acolo spam-ul, hai să vedem. Hai cu steluța. Stânga, 2, 3. 3. Hai 3, fraților. Airdrop. Ok, perfect, deci în stânga era 300 gold. Chiar nu mă interesa. Perfect. Mersi mult pentru match, băieți. Asta e, n-a fost să fie. Dacă ne ducem la store. La redeem aici avem 82 de steluțe, come on. Bine, nu știu dacă aș vrea să iau mașina asta pentru că poate s-ar băga ceva după update-ul ăsta de pe 5. Bine, nu știu sigur, dar poate se bagă ceva cu 100 de steluțe și poate aș să iau ceva mult mai interesant. Adică mașina asta am deja un skin pe ea și nu m-ar interesa, iar cu decât să-mi iau bundle-urile ăștia nu merit, nu se merită, frate. Oh, Sebi, Madeleine Ro.
Ce sunetul? Ciprian. Am zis stânga, e asta e. Eu sunt ăla care a băgat 51 ca gems în joc. Bravo ție, dar nu cred că ne interesează. Deci, dacă ne spui altceva, poate ne interesează, da? Da, Doge, mi-a plăcut faza aia, ok, deci bravo ție, n-am ce zice, frate. Hai, fraților, dăm și al treilea meci, nu? Da, al treilea. Haideți, fraților, hai să facem boia, să luăm puiul. Mă boostez 5 lei. No hate, nu dau cerere, chiar îmi pare rău. Am răcit, asta e. Cât termină sezonul? Păi e pe 5. Alex, da, te rog eu, frate, lasă să joace și pe alții, ca să nu mai refac grupul nou. Dacă m-am uit sau dacă ești pe live, te rog eu, ieși, că ai jucat deja de 2 ori sau... Dar ai jucat de 2 ori la rând și nu e corect, adică lasă să intre și alții. Ok, mersi, vedeți? Băia de treabă. Și a dat dislike să le pice de gire, bă, chiar nu-mi pasă de dislike-uri, puteți să rupeți și butonul de dislike, dar chiar nu-mi pasă. I don't fucking care, frate, pentru că jucă doar niște hateri. Și nu mai zic. Mai e puțin până la 2K, ia să vedem, fraților. 1852 este genial, vă iube Sebi. Nu uitați la 2K, abonați. Avem 5 câștigători sau 7. Nu știu. 200 de oameni pe live, vă mulțumesc mult, fraților. Apreciez. Te rog, fără sen, Olfi, stai. Gay, las! Pe camera de Free Fire am trimis link-ul, la un S6, Ștefan. Pe StreamCraft mă cheamă, vezi și în descriere, vezi descrierea, că și acolo mi-am scris lumea ești codul Sebastian Badea underline 12, dacă nu știi ce e underline, e bară din aia jos. E super tare, man, apreciez, Alex, ai respectul meu, come on. Leviu, nu joc, deci nu joc, intră pe serverul de Discord și acolo o să dau un link, adică o invitație, apeși pe link și intri. Hei, lasă Doge. Și Pic e colegul meu de clasă, super Nightcore. Ce o să bage la sezonul nou? Păi o să se schimbe multe chestii, frate. O să vină un big update pe 5. O să fie destul de multe chestii interesante, nu pot să vă zic nimic. Dar oricum o să merite, nu mai sunt, nu știu, cât mai e, 4 zile, da, 4 zile. Oricum o să fie un update super șmecher, fraților. Rain, ce face Rain? Deja m-am obișnuit cu chestia asta. Rain. Împărțim conturi de Fortnite, Cristian, Cosmin Gaming. Mersi mult pentru abonare, Cosmin și Mario Gaming. Sper să vă simțiți super bine, fraților. Stai că stai atent aici puțin la băieți. Rain. Ok. Nicolas Crezu, tocmai s-a abonat, mersi mult. Și Mateo. Hey, thank you, man. Rain. Come on, man, glonțe, de ce dai finish? Come on. Mersi mult pentru abonare, băieții, chiar nu am putut să fiu atent aici. Am putut să fiu atent la voi, sorry, doamne.
Doamne, ce-a fost aici, come on. Ok, avem tigaia, dar vreau o armă pe ară. Momentan nu am dat drumul la giveaway, dar la 2K o să dăm drumul, fraților. Nu cred, uite-l pe ăsta cu butoiul, căman, frate, uite-l, bă, nu te cred. Nu te cred, frate, nu te cred, căman, băi. Du-te, bă, de aici. Nu, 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 nu trage, nu trage, nu, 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 nu. Nu trage, lasă, lasă, lasă. Căman. Fuge, Nabu. Ei, l-am lăsat prea mult pe Nabu. Vezi? Niciodată să nu te mai ies cu carul. Da? Ok. Pa. Îmi place că asta sau ăsta se simțea așa ca în filmele alea. Să te uiți cu sniperul să pândești. Hai de capul meu, ești nebun. Și atunci am mai spus băieții, nici nu, da, așa e, nu pot să le spui nici n-am. Ca să jucați, fraților, trebuie să fiți pe serverul de Discord. David, bate bag în seamă, dar am zis că nu pot citesc atât de aia. Bun. La giveaway să câștigați gifturi pe Free Fire. Really, nigga? Îmi place că venise silențios așa. Ok. Avem și un drop, hai să-l dăm, why not? De ce se ridică mesurile mele? Da, joc de pe telefon. Se pare că joc de pe emulator, uite, Android, Android, Android. Să nu zici că te minți, știi? Hei, hei Darius! Ce mă, nu-mi pe bine, sunt bune amândouă, nu prea e vreo diferență. Sal, Antonio! Sep, da, David, spune o dată, că tot ești tu acolo, hai tu ceva. Ia uite ce-mi dă aici, come on. Ok, fraților, jucăm cu tufa. Hai să fim un tufiș. Stai, come on. Ha, mă, te-a pus la loc. Lag, mamă, ce lag am avut, come. Da, știu, Edi, dar nu prea... Adică n-are rost să-l dezactiv, dar nu știu de ce am făcut lag-ul ăsta. Hei, Dani, mobile games. Boschete, hashtag boschete. Cu du recorder filmez, Nicu. Golden Boy, ciao, ciao.
Come on, really, nigga? Ce bine joci, mersi mult, Mureșan. De-aia nu dau, dacă vrei să jucăm, vezi că e un server Discord în descriere, intri pe el și o să dau invitație pe camera de Free Fire. M-am spus chestia asta de m-am săturat, dar e ok. Mulți sunteți noi și nu știți. M-am teleportat, iod, la asta m-am teleportat. Ok, avem AVM, fraților. Hai să jucăm FAMAS, cum vă place vouă. Hai FAMAS cu AVM. Let's go. Ești boss de boss, de boss, de boss. Mersi mult, Mureșan. Tot pe live, tot pe live, tot pe live, Elvira. Câți ani ai? 17 ani aproape. LOL, Schoolboy, joci foarte bine, Matei, mersi mult, ai respectul meu, frate. Super skin-ul, da. Haideți cu 2 ca de la săraș ceva. Bă, e nice rima, apreciez. Deci. Salut, salut, Killer Cat, Șerban. Cel mai tare, Teo Gaming, mersi mult, băieții. Cum se arată mașina pe hartă? Păi chestia asta e de luni bune. Săracul a făcut un pandan când a sărit. Asta e Schoolboy. Da, Schoolboy. Ia auzi, fraților, aici muzica asta blana. Hai să le rupem capăurile. Cum ați rupt și voi acolo butonașul ăla de like. Rip colegul, asta e, îmi pare rău. Dar dacă vreți, aha, ok, uite cum se duc și am înțeles. Cum am luat ăștia, come on. Hai mă, nu mă lua pe mine cu starea rețelei că... Deci, oh, hai de capul meu ăștia, frate. Refresh, guys. Băi, frate, nu... Deci îmi picase netul și... Ok, fraților, putem să luăm și diamantele, ok, let's go. Bun, fraților, în loc să scrieți RIP pe chat, o să bine mersi să dați un refresh când vedeți că tot se blochează, da? Pentru că devine netul meu, da? Contractul meu de la... cu ăștia de la Lidl e mai nasol, adică... Haideți să vă arăt, fraților, cum intrați pe Discord. Deci, bun, fiți atenți la mine. Ne-am dus pe Discord, ok? Vedeți aici în colțul ăsta din stânga că aveți liniile astea, da? Și când ați dat pe liniile astea, vă arată aici niște camere, fraților. Vedeți? Vă arată niște camere, da? Ok. Vedeți aici camera de Free Fire. Și uitați, aici vine linkul, da? Ia uite, stați că e mai sus sau le-a șters Dragoș, da, așa face, ca să nu mai salvați voi mie linkul. Și aici o să vină linkul, fraților, e super easy, super easy. Ok, hai să dăm și la nu știu câte le scoat, fraților. Deci, nu uitați, fraților, să veniți și pe Streamcraft, deoarece acolo și cum nu mai eram cu abonații și nu-mi pasă ce rank aveți. Acolo nu se mai întrerupe netul, merge destul de bine, merge super bine. Și acolo puteți vedeți un gameplay mai pro, să zic așa, pentru că aici mă enervează și netul și mai să și cu voi.
Deci, de asta. Ok, hai să dăm și link-ul la băieți. Discord, fraților, frumos. Free Fire și am trimis. Let's go. Salut, hai, Florin. Live durează până la 22, da. Adică nu știu, nu cred. Am revenit, fraților, I'm so sorry. Dar nu dăm ranked, fraților, am spus dacă vrei rank, vii pe Streamcraft, dai follow și vii și jucăm rank dacă vrei. Pe live-uri aici nu o să jucăm rank. Ok, pentru că aici putem să avem și Stream Sniper, dar I don't care de Stream Sniper. Iau și ce Cristian sau Dani sau Vaciu, apăsați butonul de like, fraților. Hai, let's go! Joci bine, dar când joci? Păi, uite. No. Bine că ai revenit, Alexo. 188 de persoane pe live, fraților. Distrugeți butonul ăla de like. Haideți să-l Dani Mobile, ca să joci, du-te pe server de Discord, frate. Iar am picat de tu, mă. Nu înțeleg ce are netul ăsta. Ok, mi-a dat și notificare, nu știu dacă rezistă. Ok. Zdrobesc like-uri, haideți să facem și noi 250 de like-uri, fraților. Hai, delay, da, am delay 2 minute. Cum zic și băieții aici în squad, nu știu dacă i auziți, rupeți butonul de like, fraților. Ia vedem ce găsim. Come on, dude, fă-mă tu de net, frate. Vreau să văd dacă se blochează, dați un refresh. Asta era așa zis squadul de Nubala, eu? Tu vin spre mine să te omoră? Andrei, ăștia erau Stream Sniper, ok. Comando de hai să dăm revive la băiat.
Da, jucăm cu abonații. Azi facem live pe StreamCraft, fraților. Nu uitați să-mi dați acolo și un follow. Sebastian Badea underline, adică bară jos 12. Sau mai ușor, fraților, mă căutați Sebastian Badea ca pe YouTube și mă găsiți imediat. Sebastian, da, jucăm cu abonații, Ionuț, cu abonații jucăm. Nu avem shotgun. Sebi Ro, tocmai s-a abonat, mersi mult Sebi, sper să te simți bine. Ionuț, tocmai s-a abonat, mersi mult Ionuț. Ok, Electro, am înțeles. Hai, Florin, mersi mult, băieții. Da, băieții, nu uitați de StreamCraft, acolo o să avem live-uri de calitate, o să zic așa, pentru că acolo nu se întrerupe ca aici, ok? Deci acolo nu se întrerupe. Nu știu ce are netul, fraților, deci credeți-mă, nu știu ce are, a mers bine până acum și acum nu știu ce are. Salut, Ninja. Salut, Andrei. Cum ai învățat să joci așa bine? Păi, nu am învățat din prima, frate. Mi-au trebuit multe luni bune sau nu puteam să zic mulți ani buni, pentru că eu de un an jocul ăsta, da? Și inventarul o să vină pe un video, nu îl arăt acum pe live să pierd 30 de minute așa degeaba sau cât. Salut, George. Dacă vreți să jucați, nu uitați să intrați pe serverul de Discord, aveți link în descriere. Dacă vreți să jucăm rank împreună, fraților, vă aștept pe StreamCraft, deci StreamCraft. Dați acolo un follow, Sebastian Badea, căutați-mă, super easy. Am o poză cu un craniu la profil, nu mai e nimeni, deci i-am dat pe un băieți pentru că sunt gălăgioși. Dați-mi și un follow pe StreamCraft, o jucăm rank cu abonații, am jucat seara, am jucat nu știu câte meciuri, fraților, dar au fost toate pe plus, ok. Andrei, tocmai s-a abonat, mersi mult, sper să te simți super bine aici. Flavius Infinit, ai pierdut câteva meciuri. Andrei, Daniel, mersi mult pentru abonare. Ei, fraților, avem 1879, haideți să facem și noi 1900, fraților, haideți să facem 1900. Ok, și vreau să jucăm Ștefan Laurențiu, mersi mult pentru abonări, băieții, haideți să facem și noi 1900 de abonați. Încă 20, fraților, haideți să reușim și noi, ne apropiem 2K, oh my god, trebuie să pregătiți diamantele. După Elite Pass, trebuie să... X-Met, băi, fraților, mulțumesc.
Deci după ce îmi cumpăr Elite Pass-ul, trebuie să pregătesc, undeva la 10.000 de diamante. Elefant 22 pot dona pe ISF, nu știu, vezi că tot pune botul un link de donație în descriere, acolo pe chat. Ia vezi dacă merge, donezi, că nu știu dacă merge, nu mai țin minte. Fan school, n-am bursă, sorry. Sorry bro, dar eu n-aștept bursa, eu mi-aștept cardul meu să-și revină, come on. Nu l-am prins bine. Ok, avem un player aici. Deci, nu, dați-mi ori lansatorul, ori groza din drop, come on. Da. Dau și un drop și îmi fură băieții groza. Joc de pe telefon, Vlad? Când i-a sărit de 2 ori în față Game 40, nu mai are scăpare ăla. Băi, dar vreau SMG-uri, come on. Ok, nu o lăsăm pe băieți să moară, really? Oh, sorry. Come on. La omorât, am înțeles. Ia, nu mai puțin cea, chiar îmi pare rău. Uai, ce mi-a ieșit ăsta. Eu nu înțeleg de ce toți se lăguiesc, adică gen iasă așa deodată în tine. Da, dacă înjură time după bandă, lasă să înjure, că-s proști. Neamuri proaste, să fiu politicos, frate, să nu... Hai că rămânem pe băieți, poate ne aduc ei victoria. Fac băieții buia. Sunt heroic. Pot dona pe și pe Free Fire, nu știu. De pe telefon joc, băieții, 1.6 aici. Am vorbit 17 ani. Hai să dăm like la băieții. Faceți buia, bă, băieți. Dacă îl știi. Vreau ca să jucați, încă o dată vă repet, trebuie să pe serverul de Discord. Aveți link în descriere. Bă, Sebastine, da, Mureșan. Dă drumul la microfon, nu merge, degeaba dau. La căști nu dau drumul. Mersi mult pentru abonări, băieți. O să-i spargă glue-ul. Așa pe salt. Mă, că ai groza și lansator, frate. Sau de la că aflam că netul mai bun, nu știu, dar mie îmi place ăsta de la Lidl, adică e ok. Nu vedeți ce live de calitate am. Meriți, bă, mult mai mulți abonați. Ei, Alex, las că o să vină toate la timpul lor. Salut, Sunou, salut, Gabi. Te-au luat măscălăi.
Avem 1830, stai ce? Nu avem 1800, adică ne apropiem de 1900. Sau? Come on, iar îmi fură YouTube-ul din abonați. Really? Iar îmi fură YouTube-ul din abonați. Hai mă, pe bune, frate. Da, deci YouTube îmi fură din abonați. Nu nimic, băieți, mersi de meciuri. Da, mai am 1830, frate, și avem aproape 1900 dogi. Come on, iar îmi fură din abonați, băi, și așa mi se întâmplă, băi, și aseară tot așa, mi-am luat vreo 20 de abonați. Da, avem 1887, da, știam, dar așa face YouTube mereu, îmi ia din abonați și după nu-s din buză, din turnul severin. Da, deci YouTube nu ia din abonați, fraților. Hai să dăm alt scoat cu abonații, fiți acolo pe fază. Da, o să-mi dea abonații înapoi, nu-i problemă, dar mi-a luat acum și... Gen așa se întâmplă, ok? Hai să vedem aici. Ai 1876 calm down, friends. Păi n-am 1876, frate, că aici e tot actualizat, 1831, acum am dat și o refresh. Alex, iar a intrat. Nu nimic, bă, băieți, am jucat, da, ok, nu, Alex, stai aici. Da, George, așa se întâmplă cu YouTube, uite, 1830, probabil vă dezabonați și vă abonați din nou să vă apară pe ecran, dar nu merge. Oricum, cine se abonează e binevenit în această comunitate super șmecheră, cine nu, să se ducă unde a nins și nu a prins. Știi ce zic, că tot e perioada asta cu zăpezile. Da, Cristian a jucat bine. Se bea iubita, avem și iubita, așa treburi personale. Hai să reușim și noi să facem, fraților, 250 de like-uri. Vă mulțumesc mult. Bine, așa apreciat dacă facem și noi 200, mamă, că mă scălăi pe aici, ești nebun. Salut Nero, salut David. Ne-ai văzut grăpița, te-ai iudat, Zdreanțo, hai la mine în pat. Sebi. Uite mă, Mateo știe, ești drobeta, turnul Severin. Eee, vezi că știi, așa frate. Cu ce echipă de România ții? Băi, come on, cu ce se creu? Cum de ajunge așa de repede heroic? Păi cum de ajung așa de repede heroic? Nu am ajuns repede, că sezonul ăsta am ajuns la vreo 4 zile, come on. Am revenit, bă, băieți, că mai e și treburi, frate, că really, nu știu de ce mă meresc că mereu pe live-uri, da? Nu muri și voi.
Cristian, tocmai s-a abonat, mersi mult, Cristian, de unde tu ce cauți aici? Ha? Uite ce cap i-am dat. I-am dat 53 în cap, dar nu-i kilul meu, știi? Let's be honest, life's a competition. So if I'm going to play, then I'm gonna play to win it. I refuse to sit and rot at a desk. Băi, deci, pe bune frate, când... Ok. Hai, Alex, hai, Alex, hai, Alex, hai, Alex, come on, bă, băieți. Hai, că ăsta n-are armă, n-are armă, come on. Na, fă-gă-mă tot de mascați. Aha, mai squad de elită, ești nebun. Nu am 5 chat. Hai pe ești nebun. David, o să jucăm pe Streamcraft, deci nu uita să vii pe Streamcraft, David, dacă vrei să jucăm. Ți-am promis și mă țin de promisiune. Rip. Uite-l pe ăla. Ok, dăm-o medkit și după... Zdreanțu a venit, abi. Mai puțin, bă, băieți. Imediat, să vedem ce am mai spus băieții pe aici. Cea mai șmecheră comunitate, ești nebun. Hai să stăm sus, ok? Ce faci, Sebi? Ce mănânci? Am o gumă. Cine e cel mai bun din România la Free Fire? Nu știu. Mateo e cel mai bun la Free Fire. La ce oră pe Streamcraft? Bă, băieți, păi la ora 10 terminăm cu live-ul aici, pe YouTube, și ne mutăm pe Streamcraft. Da, o să avem o pauză de 10 minute între ele. Știți și voi că, na, până mă pregătesc și eu una alta. Și, ok, adică am jucat mai mulți rank. Facem și acolo 2 ore, 2 cu 2, 4. Pe Streamcraft o să dau tot așa link. Ok, thank you. Deci vă aștept pe Streamcraft 100... Nu știu câte persoane suntem pe live. Dar vă aștept pe Streamcraft, vă băieți, ca să jucăm rank acolo. Să rupem pe băieții, ești nebun, mai ales că acolo nu avem probleme cu netul. Let's go. Iar fără băieții kill-uri. Sigur, eu mănânc pizza, poftă bună. Îmi dau și o comandă mai târziu, după live-uri. Așa că nu facem... Bă, ce fură băieții ăștia aici, nebun. Sebi e bună guma, cum să nu fie bună, frate, dar... Ok, hai să mergem încolo. Da, dacă ai peste 100 de euro, ok, depinde și unde le-ai. Ok, fraților, după meciul ăsta vă arăt cum jucăm pe Streamcraft și vă arăt cum să-mi dați follow, cum mă găsiți pe Streamcraft și cum să folosiți codul pentru a primi niște bănuți. Dacă vrei live de calitate, Sebastian Bade cel mai bun net
Și Lidl-ul are. Băi, bai, rima asta e ok, adică nu rimă, dar e blană rău. Intră pe serverul de Discord dacă vrei să joci cu mine, acolo nu jucăm numai pe live, fraților, dacă veniți pe... Ce mi-o luai? Că citeam chat-ul. M-am dus, am fost să mănânc, ok. Vreau un Gicu, că on, ce aici? Fuck you. Au, ce și-a luat-o, really? Ai, dar trage și din dreapta și din stânga. Mă, e și ăla, frate, în partea aia. Bine că mai trag și din spate, come on. Stai să rezolvăm pe ăsta. Hai să ajutăm pe băieți. 254 de like-uri, fraților, sunteți geniali. Și mai avem unul pe deal. Băi, câte gloanțe de are, ești nebun. Ce zău. Acum vrea. Am pe aici la gloanțe, nici nu știu ce fac cu el. Sebi, aveți capsul, bă băieți, deci mai ușor cu înjuratul, serios, că totuși avem, bine, nu zic că avem, totuși aveți și voi o vârstă, chiar dacă aveți 12 ani, 13 ani, 11 ani, totuși puteți să vă controlați, frate, nu e neapărat voie să înjur sau să scriu cu caps, nu mai scriu cu caps, primiți timeout. Net pe caiet. Come on. Câte gloanțe de avem, mă, fraților. Mă, nu prind și eu niciunul, nu scop. Uite-l pe ăla, merge pe crunch, hai mă.
Mai e un player. Deja pot să stau liniștit să citesc chat-ul cu voi și veți. Salut, Mari! Nu, pe camera de Free Fire trimiterea. You're passionate, cause talent's just the half of it. I'm sick of being average, I just want a better status. I don't sit back, I attack it, and I'll work until I have it, yeah. Nu e rip. Want it, then I'll get it, no doubt. Cause I will never let me down. No, I will never let me. Net pe caiet, cum zice domnul Pitic, net pe caiet de la Lidl. Abi talent, bă, e ok, îmi place și mie Abi talent, deci no hate, please, no hate. Abi talent, fraților, ascultați Papuș Gucci. Meciul ăsta am fost egal cu zi. Sal câfă, bână, tu câfă, pa. N-am băgat bani în joc Legend, crede-mă, am furat și o bănuți. Hai să facem ultimul kill cu mașina. Ia uite-l pe ăla, mă. Growing up in Cali, yeah, you know I love the weather. Rhyme lies, hit 'em, and you know I handle pressure. I do what I want, so I'm never saying never. Ia uite-l, băi, și tu, mă. Hai, fugi că vine zona. Vreau să-l țin în zonă, come on, hai să-l ținem în zonă. Hai să-l ținem în zonă. Eliminat. Bă, mă bam pe Discord, păi dacă intra și a început să nu știu. Da, am băgat banii și joc, ce-i cu întrebarea asta, come on. Bun, frate, suntem 129 de persoane pe live. Ok, țin să menționez că mai dăm un match pe care ne oprim. Iar în 10 minute mă găsiți pe StreamCraft rank cu abonații, ok. Nu mai puțin să vă arăt pe StreamCraft, ca să știți. Bun, vedeți aici Sebastian Badea, underline 12, fraților. Dați-mi follow să fim cât mai mulți. După cum puteți vedea, am făcut și aseară live, deci am jucat rank cu abonații, Garena Free Fire Ro, rank cu abonații și au fost meciuri foarte, foarte bune, deci vă aștept. Iar în descriere aveți un cod, bine, aveți și aici codul ăsta, ID, YW, ok. Ca să folosiți codul meu pentru a primi niște bănuți, vă duceți la invitation, super easy și aici vă pune să băgați un cod, ok. Și trebuie să aveți mail-ul verificat. Deci e super easy, băgați codul ăsta și o să primi niște bănuți. Păi puteți dona pe live-uri, puteți să-mi donați și mie. Ok, deci nu-i greu. 1838. Nice! Hai vă, Stavime, te-ai speriat, Dreanța, hai la mine în față. Hai că am înțeles. Hai să dăm și un meci cu clanul. Sau... nu știu. No, hai să dăm invitații la băieți. Stai, ce am făcut. Dăm un invite aici la băieți, dacă se blochează, dați refresh. Nu dau Darius muzica vine de la NFX Songs, ok, pe înțelesul tău. Am luat banda, vreau să joc, păi dacă nu ai link-ul ăla, na, nu prea poți juca. Nu v-a săturat de Abi? Nu știu, întreabă-i. Adică stai că e întrebat, că man.
Vă aștept pe Streamcraft, fraților, să fim acolo o comunitate și mai mare decât aici. Ce ziceți, fraților? Și să facem noi 300 de like-uri? Ce spuneți? Haideți să reușim să facem 300 de like-uri. Can't 269 de like-uri, haideți, fraților, faceți noi 300 de like-uri, dați acolo un share, așa apreciem foarte, foarte mult. Hai să facem noi 300 de like-uri, fraților, ar fi super, super fain. Așa că de final. Du-de, n-am arma. Mă făgă-mă cu tigaia ta. Gamer Festo, un abonat, apreciez, man, bun venit în această comunitate. Pa, Sebi, papa, Cristi de Gamer, mersi mult că ai fost pe acest stream și poate ai ajutat și nu mă las să salutez, come on. Denis, mersi, man. Salut, salut, Cristi. Ce aveți cu mine? Nabula trage după noi, mă. Hai, bă, pe ei, mă, dați revive aici. Mersi mult pentru abonare, Paint. Hai, băieți, dați revive aici la greu. Da, come on. Duceți ochii. Ok. Nu, și două pe live, yay, super bine, mai ales că e ultimul meci, după care vă aștept pe Streamcraft, fraților. Umbra neagră, gata. Ne apropiem de 2 ore, fraților. Vă mulțumesc tuturor celor care au fost pe acest minunat live. Ce faci, boss? Păi, ce aștept să fac? Uite, mă uit și pe băieți, hai să vedem dacă faci win sau sal. Lasă, Edi, nu-i nimic. Măcar ai fost pe YouTube, e ok, dacă poți de bine, dacă nu... Cristi, așteaptă giveaway-ul. Dacă ești nou, abonează-te și activează clopoțelul pentru că nu am videoclipuri. Mai joci un meci? Nu cred, luăm o pauză. Ok. După care revenim pe Streamcraft. Da, ai tu dreptate, Alexu. Ei, lasă, Alexu, că punem după modele. Nu mai stau acum.
Că nu ce am jucat mai squad. Nu, am jucat și solo, dacă ți arăt. Am jucat și solo și două. Nu prea mai mă grăbesc cu rankul, adică în sezonul viitor văd ce fac și, nu știu, aș vrea să mă duc global. Da, bă, băieți, o să avem pauză 10 minute. Bun, mai rămânem puțin la o bârfă. Deci pe meciul ăsta mai rămânem puțin la o bârfă, dacă aveți... Stai, ce a făcut GG Gaming? Holy spam, really? Bă, așteptat de pe free. Pe Streamcraft mă cheamă Sebastian Badea, underline sau bară jos 12. Caută-mă și dă-mi acolo un follow. Am jucat și Clash Royale, Da, m-am lăsat, adică am fost challenge-ul și m-am lăsat, nu mi-a plăcut. 1847 de abonați, fraților, hai să iartăm YouTube-ului că da, degeaba ne fură abonații, că noi suntem în stare să-i depășim. Ei. ...273 de like-uri, fraților. Haideți să reușim să facem 300, nu mai e mult, fraților. Încă puțin. Hai să facem noi 300 de like-uri, să încheiem acest live minunat. Super, super bine. Da, vă arăt imediat. Sau hai să vă arăt acum, ok? Până termină băieții. Hai să vă arăt acum cum facem pe Streamcraft. Ok, tu ești ăsta, ți-ai instalat Streamcraft-ul și nu știi ce face, da? Vezi aici sus ca e o lupă și mă caut Sebastian Badea, ok? Uite cum m-am căutat, caut Sebastian Badea și uite. Ți arată aici la users. Mă arată direct capul ăsta cu craniu, ok? King Sebi. Cristian Mihaela, te-am instalat, mersi mult, Cristina. Și vedeți aici, am făcut 2 live-uri aseară. Vumea și Blanca 2. Blanca 2, că ăla, încă un live. Că aseară am făcut 2 pentru că nu mergea Streamcraft-ul. Și care am cu abonații, adică am avut niște meciuri foarte, foarte bune și n-au fost cine știe ce player. Ok? Bun. Și aveți un cod, aveți și codul aici, dar aveți și codul și în descriere. Vă duceți la la invitation și băgați codul meu pentru a primi 25 de bănuți și încă 25 de bănuți dacă vă uitați 90 de minute la stream. Cu bănuții aia puteți să-mi donați mie pe live sau altora. Ok? Și cam asta e, fraților, deci dați rapid un follow aici, haideți să facem noi cât mai mulți followeri. Dacă nu aveți Streamcraft-ul, vă recomand să vi-l instalați. Da, era normal să mă scoate pentru că aveam prea multe aplicații care rulau și n-am decât 3 GB de RAM. Ei, lasă Alex, nu nimic. Te pregătești? Ia, follow Elvira, love ya. Ce faci? Salut, Sergiu, stimă și respect și pentru tine, frate, mersi mult că